Asculți Inspirație Divină la Radio Terra Nova. Pași spre cunoaștere. Bună seara, dragi ascultători! Sunt Adina Martinescu, iar dumneavoastră ascultați emisiunea Inspirație Divină la Radio Terra Nova. Ca în fiecare seară de vineri, mi-am propus să aduc în atenția dumneavoastră oameni care, prin ceea ce fac, sunt un model de inspirație pentru noi toți. Un astfel de om am și astăzi invitat alături de mine. Este creatoarea conceptului Catherine Boutique, unde realizează cu o deosebită migală i și rochii din i de o mare frumusețe. Consideră faptul că ia este invitația străbunilor la viața veșnică și faptul că ea nu are preț, ci este o parte din noi. Ne îmbracă trupul, dar mai ales sufletul. Fiecare parte din suflet ajunge pe pânză și în fiecare creație. Și asta spune multe despre ceea ce și-a dorit ea să creeze și reușește într-un mod atât de artistic și plăcut ochiului. Adoră broderiile colorate și schițele cu flori. Scrie atât de frumos poezii, care te duc în altă lume, o lume plină de culoare, frumos și lumină. Dar mai multe informații vom descoperi astăzi alături de Anda Suman. Anda, bine ai venit în studioul Radio Terra Nova, ne bucurăm foarte mult că ne-ai acceptat invitația. Bună seara, mulțumesc pentru invitație, este tare frumos la voi. Ne bucurăm că deja ai intrat în energia acestui studio. Anda, dacă ar fi să se prezinte omul Anda Suman, cum ai alege tu să o faci? Omul Anda Suman e un om simplu, un om care creează și își dorește să creeze cât mai mult și să bucure cât mai mulți oameni. Nu am foarte multe de zis, pentru că aleg să mă exprim pe pânze și pe mătăsuri și oamenii deja simt, pentru că fiecare creație a mea vine cu o vibrație. Vine cu acea energie pozitivă de care toți avem nevoie. Ce frumos! Deci Anda este un suflet creator. Un suflet creator de frumos și artă. Frumos aș spune, pentru că în momentul în care spui frumos, automat vorbești despre artă. Da. Și întotdeauna sufletul care tu îl așezi în orice activitate care o ai, e foarte important să fie făcută cu gingășie. Da, ce frumos spus. Cu dăruire și cu blândețe. Minunat. Anda, ai simțit întotdeauna să creezi aceste idei deosebite? Uite, citeam pe site-ul tău faptul că după ani buni de a lucra în domeniul marketingului și al vânzărilor, ți-ai amintit de vacanțele la bunici și de prima ta jucărie, o mașină de cusut. Și după ce ai brodat prima ie, ai știut că vei face asta până la adânci bătrâneți. Să înțeleg că bunicii ți-au lăsat moștenire o poveste, un talent, o artă și o meserie? Da, o moștenire de preț. Acum 9 ani am plecat pe drumul acului și am creat Catherine. Da. Am lucrat sub atenta îndrumare a bunicii până acum 7 ani. În primii 2 ani de activitate, într-adevăr, m-am bucurat încă să o mai am prezentă și să mai învăț de la ea secretele ei și a semnelor cusute pe ea românească autentică. Și da, într-adevăr, pot să zic că am revenit la meseria bunicii. Mi-am creat visele în jurul broderiilor. Da. Și pot spune că înainte, acum 10 ani, făceam cu totul și cu totul altceva, ceva ce m-a ținut destul de departe de munca de domeniul creativ. Exact, de artă. Și a fost destul de dificil, pentru că nu mă regăseam în nimic la momentul respectiv. Era așa steril, dar a folosit drept experiență de viață pentru a mă instrui în ceea ce fac acum. Da, a fost un domeniu probabil mai tehnic, mai mental, unde ai activat tu mai mult de 10 ani. Și la un moment dat sufletul tău a început să-ți dea semnale și ți-ai pus întrebări. Ce mi-ar plăcea să fac eu cu adevărat în această realitate, astfel încât să fiu fericită, astfel încât sufletul meu să se simtă bucuros când muncește. Da,
Să știi că nu eram nici oarecum pământeană. Faptul că stăteam într-un domeniu care mă ținea foarte mult ancorată în partea asta de vânzări, marketing, dar nici nu eram așa visătoare. Era ceva între. Dar uite că experiențele acelea m-au scris tare frumos pe viitor. Și de ce spun asta? Pentru că au conturat dorința mea de a ajunge la esența mea ca om. Da, cât de frumos spus. Și bineînțeles că nimic nu este întâmplător în viața noastră și m-am întors la meseria bunicii cu un curaj extraordinar, fără să știu ce am de făcut, fără să știu cum se conduce practic o echipă care mă ajută, eu fiind artist, nu antreprenor. Nu am neapărat talent în a folosi cifrele foarte mult sau investiții, deci eu doar creez. Și bineînțeles că la un moment dat am zis, las totul baltă, eu asta vreau să fac, să mă întorc la meseria bunicii. A fost un pas mare de la angajat la antreprenor și după aceea, să fim creativi în continuare, dar să știm și să manageriem o afacere. Cred că ai avut nevoie și de suportul unor specialiști care te-au îndrumat la un moment dat, pas cu pas. Adică tu ai venit cu partea de creativitate și ai o echipă în spate care te ajută să te promovezi. Cred că în orice business care presupune creație e indicat să se întâmple lucrurile așa. Nu poate creatorul să le facă pe toate sau să le facă pe toate la fel de bine. Ar fi fost ideal să fie așa. Dar nu a fost așa. Și îți spun și de ce. Pentru că pe vremea când făceam foarte multe delegații în domeniul vânzărilor, întâlneam foarte mulți oameni. Aveam câte 3 întâlniri pe zi în alte județe, unde trebuia să închei contracte și fiecare om avea câte o poveste. Și îmi dădeam seama că fiecare om vine cu un exemplu în viața mea, pentru că erau oameni care munceau foarte mult, oameni care au plecat la fel de la un nivel foarte jos, să spun, și au crescut foarte frumos. Și mi-am dat seama că eu, de fapt, la acele întâlniri unde mă duceam să închei contracte, atenția mea nu era deloc către contract și către cifra respectivă, ci pur și simplu era către povestea omului. Eram fascinată să cunosc oameni, să le știu povestea și să învăț de la ei. Și asta m-a ajutat ulterior în a manageria tot ceea ce fac acum. Nu am avut niciun expert, niciun specialist. Cel mai mare expert și îndrumător a fost inspirația divină. Ce frumos! Nu întâmplător ai ajuns la emisiunea aceasta, inspirație divină. Înainte de a te întreba de unde, cum îți vine inspirația divină să creezi aceste ii minunate, aș vrea să te întreb de ce Catherine? De unde acest concept? Ce te-a inspirat să denumești conceptul tău de creație Catherine? De ce? Numele Catherine m-a ales pe mine. Are o semnificație aparte, mă gândesc, în viața ta. Are o semnificație pentru că Catherine nu e doar un brand, este propria mea călătorie spirituală. Deci reprezintă ceva, numele acesta, în spiritualitate. Exact. Doar 2-3 cuvinte, dacă poți să spui despre asta. Să știi că această călătorie Catherine a deschis foarte multe căi către mine și către alți oameni. Și am avut așa o sensibilitate pentru acest nume. La momentul respectiv nu m-am întrebat de ce l-am ales, cum a venit către mine, când s-a întâmplat. Dar ulterior am primit de la mama mea o carte de rugăciuni care era despre Sfânta Muceniță Ecaterina. Și un inel de la mănăstirea unde este ea. Și bineînțeles că atunci a fost așa ca o deschidere și am zis, deci asta era practic, de acolo venea inspirația. Dar am aflat asta după ceva ani. Cred că după vreo 4 ani de activitate, cam așa. Înțeleg. Deci de acolo ți-a venit inspirația divină și îți vine în continuare să creezi atât de frumos iile și tot ceea ce faci tu, pentru că nu ai numai ii, ai și rochii. Nu știu, poți să ne spui un pic de ce ai ales tu, în primul rând, ia românească?
Pentru mine ea românească este mama. Da. Eu așa îi spun. Eu sunt crescută și educată în acest spirit al artei și al bunica mea fiind un păstrător al tradiției și ea la rândul ei a cusut foarte frumos ii românești, fețe de masă. Am crescut înconjurată de broderii. Da. Deci este o moștenire de familie. Exact. Deci talentul se moștenește? Da, se moștenește, se conturează în timp. E mult de muncă, chiar dacă ești talentat. Da. Dar, ca să revin la ce mă întrebai tu, da, bunica, într-adevăr, mi-a insuflat dragostea pentru arta acului. Da. Și, într-adevăr, am creat la început așa a fost deschizătorul de drumuri, când țineam puțin acul pe dos, că eram la început, dar acum creez rochii unice, creații unice, cu broderiile unice, practic e o pictură cu acul. Da. E foarte greu să vorbesc despre ele pentru că sunt mai mult gândite și cusute decât analizate, să spun, pentru că eu cos după emoțiile omului. Totul este o curgere în creația ta. Da. Și să știi că vizual mi-e mult mai simplu să prezint anumite creații ale mele decât să vorbesc despre ele, pentru că, de exemplu, dacă o să-ți creezi ție o broderie la un moment dat și tu îmi spui ce-ți place, ce amintire frumoasă ai din copilărie sau evenimentul pentru care vom crea, ce culori folosești, care e emoția cea mai predominantă pe care tu o trăiești în viața de zi cu zi, să știi că abia atunci înțelegi că nu poți vorbi despre creația unui suflet. Da. Deci, practic, tu creezi după ce asculți povestea omului din fața ta, te conectezi la el, îl înțelegi sau o înțelegi și ulterior transpui în creația ta ceea ce crezi tu că l-ar reprezenta mai bine pe omul respectiv, nu? Da. Cât de frumos. Și rochiile sunt la fel. Da. Rochiile din mătase sau din voal sau din catifea. Am văzut că folosești mai multe tehnici și chiar vreau să te întreb despre ele. Dar te las să-ți continui ideea. Și mai nou am început și anumite tehnici de care tu o să mă întrebi și o să le vorbim. Sigur. Da, ea a fost deschizător de drumuri și mi-am dorit într-adevăr să cos pe orice și să știu cât mai multe tehnici. Da. Am văzut că, uite, tehnica ta preferată este pictura cu acul. Și știu că este o tehnică care are nevoie de multe ore de lucru și de studiu. Are nevoie să integreze emoție, atenție și lumină blândă, cum spuneai tu. Îmi poți povesti mai multe despre această tehnică? E o tehnică care ia naștere din inspirația fiecărui suflet. E o tehnică, într-adevăr, care e pictată cu acul. Am schimbat pensula în ac. Da. Asta cred că este, nu știu, unic. Cred că asta te diferențiază de alți creatori. Foarte rar am mai auzit de această tehnică de pictură cu acul. Această tehnică o folosesc pentru rochii. Da. Foarte mult e folosită pe cusăturile, broderia plină, cum se spune, pe cusăturile moderne. Da. Și pe creația artistică liberă. Pentru că acolo creezi după propria ta tehnică. De exemplu, grosimea materialului nu ți oferă de fiecare dată lejeritatea de a crea. E foarte important să știi să lucrezi pe un voal. Eu pot lucra și pe voal. Da. Eu pot coase și pe pânză foarte groasă, pot coase și pe stofă, pot coase pe orice. Și mai nou, acum am început proiectul să cos pe piele. Este un proiect nou cu o colecție capsulă unde vor fi câteva piese din piele, vor fi brodate manual de mine, vor fi purtate pentru a accesoriza iile, anumite rochii din colecția mea care este destinată publicului. Și bineînțeles, o spun asta pentru prima dată, deci este în premieră, va fi lansată colecția Îngerii mei ascultă rock. Wow!
Cât de interesant! Deci îngerii pot asculta și altfel de muzică decât muzica angelică sau muzică yin, nu? Pot asculta și rock. Pot să-și dea voie să fie orice vor ei, nu? Atunci când vrei să fii puțin mai pământean, ai nevoie de ceva. Da. Era o metaforă, vă dați seama, stimați ascultători, dar da, frumos. O să fie o colecție cu siguranță demnă de titlul acesta ales. Dacă ar fi să mă reîntorc la tehnici, știu că mai folosesc și o tehnică firul de mătase. Știu că acest lucru este un plus. Coaseți fir de mătase cu fir lame, da? Care nu a mai fost folosit de mult în broderie. Ce ne poți spune despre acest lucru, despre această tehnică? Este o tehnică care s-a folosit acum mult timp pentru realizarea iilor. Da. Nu mai este folosită foarte mult pentru că este foarte migăloasă, timpul de execuție este foarte mare. Da. Și noi am avut o colecție, încă mai avem o colecție pe care practic nu avem pe tot timpul anului, ci pur și simplu o avem o dată pe an și e o colecție care merită să aibă exclusivitate, tocmai din cauza faptului că se lucrează foarte greu, iar noi suntem câteva mânuțe. Da, deci ai o echipă în spate, nu ești singură. Da, nici n-aș putea să lucrez singură și așa mi-e foarte greu. Da. Mi-e foarte greu să lucrez singură și fiecare are tehnica lui. Eu am lăsat tot ce înseamnă designul iilor, punctul de cruciuliță, tehnica cusutului la fir și tehnica firului de mătase. Da. Am lăsat-o echipe mele care se ocupă de treaba asta, iar eu am deschis un nou departament în Caterin de care mă ocup singură. Așa. Care este? Care este tehnica broderiei cu acul pe toate tipurile de materiale. Da. Nu e greu? Dacă trebuie anumite tipuri de ace, nu? Folosite. Da. Păi chiar mă întreba o prietenă zilele trecute, bine, te-ai apucat să coși pe piele, dar degetele? Am zis, asta e frumos. Cred că ești foarte atentă la detalii. Foarte, foarte atent. Trebuie să fii foarte atent la detalii și tot timpul conecta cu creația ta să poți să termini, nu? O ie. Chiar ca și timp de lucru. Dacă ar fi, de exemplu, eu să comand o ie de la atelierul Caterine, cât ar dura creația ei? Că știu că depinde, dacă ai lucrat manual, e un anumit timp, dacă folosești o mașină de cusut, e un timp mai redus, dar probabil nu e același impact care ar ajunge la mine. Draga mea, depinde de complexitatea broderiei. Așa. Depinde ce-ți dorești tu să creezi pentru tine. Noi acum oricum avem o colecție de peste 50 de iei. Da, sunt disponibile. Se găsesc pe site. Sunt altele care își așteaptă rândul pentru shooting. Da. Apropo, fiecare shooting are o poveste. Nu vine oricum. Cât de frumos. Da. Și, în general, durează între 4 și 10 săptămâni. Da, rezonabil, cred. Da, depinde. Pentru că noi respectăm duminicile, sărbătorile legale. Da. Dacă se nimerește să comanzi înainte de Crăciun, o să zic că nu va fi timp de execuție, așa că vei începe anul următor cu o ie de la mine. Da, sărbătorile se respectă, trebuie să aibă un nume. Așa? Da. Și depinde și de comenzile pe care noi le avem, pentru că e foarte greu în momentul în care suntem foarte aglomerați. Da. Mai ales că eu mi-am dorit foarte tare să salvez ii vechi, să le recondiționez. Acesta este un alt proiect. Deci faci și așa ceva în cadrul atelierului Caterin. Da. Și mă ocup singură de recondiționare sănătoasă, nu tăiem nimic, nu distrugem nimic, pur și simplu punem la loc și pansăm rănile unei ii vechi sau unei piese vestimentare vechi. Ca un medic pentru ii ești. Da, să știi că o să-ți spun în altă emisiune unde o să vorbim mai mult despre creație și tehnici, să știi că e puțin mai rău de atât în domeniul recondiționărilor.
Și am să spun doar atât că în România nu se respectă foarte tare procesul de recondiționare a unei i sau unei fote. Dar aici e discutabil, aici mă duc așa în zona rock. Da, cred că îți place rock-ul. Te regăsești acolo. Anda, am înțeles că ar mai fi o tehnică folosită la noi în Moldova. Știu că tu deloc nu știu, ești din Piatra Neamț, sau probabil rădăcinile, nu, părintești sunt din județul Neamț. Din Târgu Neamț. Am copilărit pe malul Ozanei. Cea frumos, curgătoare și limpede ca un cristal. Da, Doamne, superb. Da, deci, da, chiar așa este. Și știu că este o tehnică, cea de broderie spartă. Asta chiar n-am mai auzit. Ce ne poți povesti despre asta? E specifică în zona noastră, în zona Neamțului. Așa. La fel, o tehnică pe care noi o realizăm de câteva ori pe an, pentru că vrem să acoperim cât mai multe tehnici, da. Dar se coase dintr-un singur fir. Deci este o tehnică care se realizează pe pânză de bumbac, totul pe material natural. Da. Se scot firele și se creează cu alt fir de mătase, de sus până jos, de la altiță până jos. Se lucrează cu același fir de mătase și se înnoadă fiecare pătrățel în așa fel încât se obțină ca o sită. Da. Dar e ca un fel de dantelă. La noi în Moldova se spune broderie spartă. În alte zone tehnic se spune ajur pe fileu sau broderie plasă. Da. Depinde. Da. Uite, de exemplu, Ia cu care ești astăzi îmbrăcată în studioul Radio Terra Nova, uitându-mă așa la ea, parcă ar fi cusută cu fir de aur sau fir de suflet, cum ai spus tu la un moment dat. Și văd că ar cuprinde anumite simboluri. Ce ne poți spune despre asta? Folosești tot felul de simbolistici din cultură, din istorie, din tradițiile românești. Cum reușești să te conectezi la ele? Folosesc foarte mult din simbolistica cusută pe ea românească în decursul anilor, pentru că vine cu o simbolistică foarte puternică și e din inspirație din cultul soarelui. Și astăzi port o ie care are drept simbol rombul, care este esența vieții. Da. Și i-am pus acest fir de aur, acest fir auriu sau fir de suflet, cum ți-am spus mai devreme, împreună cu firul negru, tocmai pentru că nu există bine sau rău. Da. Pentru că întotdeauna întunericul te va face să vezi esența vieții. Da, să vezi și partea bună, când stai mult în întuneric și vezi o luminiță, o speranță, un soare, îți dă un imbold, nu? Să mergi înainte. Exact, asta e foarte important și ea vine cu această vibrație, ea te încarcă foarte mult. Da. Și pe lângă asta acum folosesc pe broderiile care le cos pe piele. Mi-am dorit foarte tare să fiu inspirată de arta bizantină. Ce interesant. Încă sunt la început să studiez, încă am de desenat, pentru că nu întotdeauna ce ți iese pe hârtie va fi și pe material, pentru că e destul de dificil și mult timp aloc studiului. Da, deci ai provocări zi de zi și trăiești într-o stare de creativitate continuă. Da, e foarte greu și spre final chiar vreau să spun asta, pentru că a fi artist înseamnă să creezi, să înveți, să fii dedicat. Da. Sunt foarte multe ore de studiu, apoi trebuie să te ocupi de online. Tu oamenilor trebuie să le transmiți ce faci tu. Da. Apoi trebuie să vii la radio sau să mergi la TV și să le spui povestea ta reală. E foarte important. Ca oamenii să se poată conecta la cine ești tu, cine este creatorul din spatele conceptului și să rezoneze cu tine și să vină spre tine cu ușurință. Exact, asta e foarte important. Și într-adevăr, îmi este mai dificil, fiind artist, cu partea cealaltă de management. Da. Și da, nu sunt o talentată acolo, nu m-a atras niciodată, dar mă echilibrez, să spun așa. Dar în domeniul artistic, să știi că e nevoie de foarte multă liniște. Da. A coase o ie e ca o rugăciune.
Sau e ca și cum ai scrie o carte, unde la fel ai nevoie de liniște. Da. Da. Deci artă egal liniște. Da. Cât de frumos. Ana, dacă ar dori ascultătorii noștri să te găsească și să comande o ie sau o rochie din ie, de aceasta cusută cu sufletul, ca de la suflet la suflet, cum ar putea lua oamenii legătura cu tine? Mă găsesc în mediul online, Așa. atât pe Facebook cât și pe Instagram, Anda Suman. Da. Eu le răspund la telefon pentru că foarte mulți dintre ei mă găsesc, mă contactează telefonic și rămân foarte surprinși cum vorbesc cu Anda Suman. Da, eu le răspund, mie îmi place să fiu aproape de oameni Da. și nu e doar o vânzare de produs, când oamenii vin către mine, asta deja se știe. Cu o mare parte dintre clienți s-au creat niște legături extraordinare cu oamenii și da, îi aștept în mediul online. Ai și un site? Da, O să spui? Exact. Sigur. caterinboutique.com, dar dacă mă vor găsi pe Facebook, de acolo primesc toate... Există trimitere la site-ul tău, Exact. pe pagina ta de Facebook, Anda Suman. Da. Anda, a fost o reală plăcere să te avem invitată în cadrul studioului Radio Terranova. Cu siguranță simt eu că va mai fi și o a doua discuție. Dacă ar fi să rămână ascultătorii noștri pe final de emisiune cu un ultim mesaj din partea ta, care ai alege să fie acesta? Ce frumos ai spus! Spre final, aș vrea ca după fiecare interviu pe care l-am oferit de fiecare dată, le-am transmis oamenilor să scoată la lumină ceea ce au mai de preț, să trăiască din suflet și să creeze exact ceea ce își doresc și să aibă libertatea de a fi. Da, ai pus așa punctul pe I. Dragi ascultători, aveți puterea de a fi și dați-vă voie să creați cu sufletul și să faceți alegeri cu sufletul. Și pentru că știu că mâine, 10 decembrie, este o zi foarte importantă pentru Anda Suman, profităm de această ocazie să-ți urăm, Anda, la mulți ani, să fii sănătoasă și mereu creativă și să rămâi un suflet la fel de pur și frumos cum ești. Deci la mulți ani, Anda Suman, și fie ca această emisiune să fie un cadou din partea noastră pentru sufletul tău. Mulțumesc tare mult pentru invitație, mulțumesc că te-am cunoscut, cu siguranță ne mai vedem, te îmbrățișez tare și, bineînțeles, după emisiune o să ciocnim și un pahar. Exact, de aștept. Mulțumim, dragi ascultători, pentru că ați stat cu noi până la finalul acestei emisiuni și nu uitați, până data viitoare, fiți creativi și inspirați. Seară în armonie!